Mă auzi? Așa. Bă, băieți, ce să vă zic? E Darius, știți. Jucăm un Free Fire. Na, da, hai să jucăm, dar mai dăm niște rage-uri așa, că ne enervăm. Da. E de la... Da, da, am telefonul rece, putem spune. În cafeteria. Restul dar tu când ai sacul ăsta de box? Pau! Aoleu, mi-a dat majorită. Bă, dar unde sunt? Nu știu. Ia uite. Bam, bam. Dacă dau drumul la brațe, bam, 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 bam. Și că sunt cartuși de glanțe. Bă, băieți, la armee, bă. Dați aici. Mai îmi trebuie puțin, bă, băieți. Bă, băieți, uite ce diamanți trebuie, bă, băieți. Păi, nu știu. Da, băieți. Stai așa. Gata. Uite-te la pumnii mei. Ai pus-i pe ăștia și scosi arma. Cum te cheamă, mă? Cum te cheamă? Bă, băieți, uitați-vă. Dar și că nu mai dai emotruzare. Bă, stați-mă suport. Dați-mă suportul. Las că le iau după aia. Am un suport de să prindă de spate, de stă telefonul singur și tu doar te joci pe el. Știi? Uite-i, mă, înțelegi? Se pune dacă în gol 4? Ce, mă? Cum te cheamă, mă? Vezi că mă întrebă lumea în chat cum te cheamă. Câte puncte are? 3, 2, 5. 3, 2, 4. Ia-le set, băi, bă, băi. E set, voi. Set, băi. Ce te coi? Ce te băi coi? Ce te băi coi? Vrei ca 47? Mag vrei? Bizon? Deci n-ai nevoie de... Bine, tată, n-ai nevoie de UMP și de ăsta, cum ești, se mult. Triche, mă. Un kill eu și un kill. Mamă, nu, cred că 2. 2 kill-uri. Ghișer, mi-am. UMP. UMP și XM8. Mamă, nu-l văzui în fața mea pe fraierul ăsta. Urâtule, îți dau una.
Cu urechile tale ale mari de șimpanzeu. După mine vine R4, mă, prostule. Mamă, ce pun am tapă, băieți. Nu știam că merge să stai cu punul. Să moară băieții lui Ene, fane Mirial. Ia fiți atenți, băieți. Care mi-a dat m-a ajutat. Băi, uite țării ăsta. Băi, ce-mi place caruselul ăsta. Mă dau un carusel ăsta de jumătate de oră. Ajunsei pe clădirea aia din Factory. Bă, n-am zis pe Factory. Pe casa de pe Factory. Bă, dar știi care e problema? Nu mai știu cum să cobor. Gata. Mamă, nana, mă să zici că racheta. Bomba racheta, tsunami. Urmează imagini șocante. Eu mă dau cu Sania. Ai nevoie de ceva? Realitate de lângă el. Mă las să deschid magazinul. Nu deschid, frate, nimic. Câte kilori ai, mă? Mă. Stai, banana, că veni un copil urât aici. Bă, real n-ai văzut urât. Bă, stai, mă, prostule, cu minte. Câte kilori crezi că am eu? Tu câte kilori ai? Da. Un kil și te-am luat. Un kil și te-am luat. Și eu acum am cu 5. Ne mai dă-te și cu palete. Încă un kill. Mamă. Că ăștia ca muștele. Încă un kill, banana. Câte kilori crezi că am? Îți spun câte kilori am eu? Și eu. 9. Mamă, încă un kill. XM8-ul, UMP-ul, nu știu, să joc cu ele. Unde ești, bă, Dărsică? Cum te cheamă, mama? Acum te cheamă, mama. Mamă, Dărsică vrea să vin până la tine. Stai pe loc. Te vezi cu noua achiziție. Am fost fraier, am fost inconștient, vii la tine să arăt noua achiziție. Dărsică, pregătește-te. Am fost fraier, am fost inconștient, mi-am luat raptor. Băi, kilul meu, nano. Spune kilul, nano. Por. Ia-l, mă, bate-l. Urcă aici. Urcă la bord, capitane. Hai, bă, polifrici. Urcă sus. Fii atent, am fost fraier, am fost inconștient, mi-am luat raptor. Mamă, 120, mamă, murim. Am 120. Pe bune. Stai că mi intră la nou. Nu, uite, acum spun real, am 100. . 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
Mi arată cam 100 acum. Bine. Uite-l. Dă-te așa. Dă-te așa că e al meu. Pulifrici. N-ai tu față de el. Vorbește tu. Hai bă, pulifrici, că mor. Titit. Titit. Pulifrici, îți frai kill-ul. Câte kill-uri ai? 109. Bate vor Suzana mea. Cum te cheamă, mă? Zi-mă, cum te cheamă, mă? Cum te cheamă, mă? Spune-le la băieți, că mă întrebă unul în chat că ce nu-i. Ba. A luat o raznă de când ți-am spus de Revolut. Bă, tu știi ce tare arată mașina asta? Bă, tu știi că mașina e mașină. Bă, tu știi că mașina e mașină. Wow. Mi se pare incredibil că mașina e înlocuirea bicicletei. Bă, parcă la bicicletă nu era așa greu, frate. Aveai pedale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Gata. Mamă, doresc că spun câte kilori am. 10 kilori, tată. Lău. Nu, ți-a părut acolo că am 10 kilori. Vrei pe viitoare? Vrei pe viitoare? Care îți apărea X10? Îți apărea X... A, gata, mă, acum. Cum pe canal? Cum pe canal? Mai avem 10 oameni de risică. Bă, ești nebun? Nici 10 oameni, că cu tot cu noi. Mamă! 12 kilori. Am 12 kilori, bă, nebunule. Ia uite-l. Ia-l că te mâncă. Ia-l că e rău. Ia-l că nu știu. L-ați văzut. Șoc să-i un pic. Nu cine știe ce. Da, îl blocai acolo și n-a putut să-l scot. Bravo, păstreați. Bine. Câți bani ai, mă? Cât? 3400, aproape, da, 3600. Nu. Am fost fraier, am fost inconștient, am făcut 12 kg. Am fost fraier, am fost inconștient, ți-am făcut Discord-ul. Hai că asta a fost bună. Mamă, nu, de motocicletă am. Bă, dar am un schimb pe motocicletă care nici eu nu știam că l-am. Eu uite să ți-l arăt știe. Bă, vezi că vin, bă! Dați-vă la o parte că vine nepotul și nu se știe. A, uite-l. Nu l-ai ieșit, pa. Nu l-ai ieșit, pa. Da, cine vorbea? Ăla care n-are niciun skin. Nici pe moto, nici pe mașină.
Și eu cred că vreo 3. Și pe arme nu mai zic, că doar văzut skin-ul ăla Evo. Cum te cheamă, mă? Bă, dar de ce dracu mi se deschide mereu ghiozdanul? Darius e ca... Dați-vă la o parte că vine nepotul și nu se știe. Buiec, ce? Ia uite-l! Platina, mă! Haide, pa! Închide tu. Da, bă, am 1000 de masaje. Bă, băieți, dacă v-a plăcut episodul, lăsați un like, un subscribe. Mai ești, mai aici? Dacă v-a plăcut episodul, dați un like, un subscribe și un follow pe TikTok la 54 Mario 54 și zi-mă și tu numele tău de la canal. S-a deconectat. Da, mă, da, și vă las și eu că... Mamă, cred că mă bea să crezi în ăsta și... Da, dar vă las, cred că urmează următorul episod. Nu știu, stai, suntem 5 pe 20. Da, dacă nu e pe 20, e pe 17, adică poi mâine. Și cu toate astea, eu vă las, băieți, vă pop.